Bună seara și bine ați revenit la Biblioteca Județeană Gheorghe Teodorescu Chirileanu la un eveniment important, zic eu, și sunt convinsă că la finalul acestei întâlniri o să fim de aceeași părere, în care avem ca invitat special de astăzi pe fiica poetului Adrian Păunescu, Ana Maria Păunescu. Din nou la Piatra Neamț, din nou printre noi, printre iubitorii de poezie și de muzică, o muzică pe versurile poetului Adrian Păunescu, incursiune în poezia contemporană și o provocare de a o descoperi pe poeta și jurnalista Ana Maria Păunescu. Acest lucru îl vom face cu ajutorul invitatului special de astăzi, poetul Claudiu Pipiriceanu, cu ajutorul dumneavoastră, cei care ați citit și ați participat atât la acțiunile Cenaclului Flacăra, cei care ați citit poezia lui Adrian Păunescu în versuri de carte, în cuvinte și ați trăit-o și în muzică sau printr-o participare directă la activitățile organizate sub titulatura Cenaclului Flacăra, cei care ați citit și ziarul Flacăra, Flacăra lui Adrian Păunescu. Este un moment important pentru că astăzi la Piatra Neamț ne vom opri atât asupra personalității și poeziei lui Adrian Păunescu, cel care a scris și a editat peste 50 de volume de poezie, cele care se regăsesc și în acea carte, Cartea Cărților de Poezie, și în volumele pe care le aveți aici pe pian, volume care se află în colecțiile Bibliotecii Județene și pe care le puteți consulta fie împrumutându-le acasă, fie studiindu-le la sala de lectură. Aveți și două volume care au fost prezentate la Piatra Neamț în prima întâlnire cu Ana Maria Păunescu, toate poeziile pe care nu ți le-am scris și ai vreme să vorbim, le aveți acolo pe colțul pianului și în fața dumneavoastră. De asemenea, a fost lansat aici la Piatra Neamț primul volum de poezie, Cele mai frumoase poezii de dragoste, volumul 1, Adrian Păunescu, și astăzi aveți deja în fața dumneavoastră volumul 2. Iată că întâlnirea cu poezia lui Adrian Păunescu, dialogul cu Ana Maria Păunescu și acolo lângă domnia sa Alexandra Păunescu, Șerban. Iată că ne reamintește, atât prin figură, prin versuri și prin dialogul cu dumneavoastră, de Adrian Păunescu. Dar, deși aveam alte cuvinte în gând pentru acest început, pentru că suntem într-un număr mare astăzi alături de noi, se află și grupul Folk Zori, pe care l-ați întrezărit așa printre dumneavoastră, sub conducerea domnului profesor Ionuț Șerban Stoian, da, iată că v-am botezat. Vom încerca să readucem poezia și pe versuri de Adrian Păunescu și prin muzică, prin prezența unor iubitori de muzică folk ai comunității noastre, pe care, dacă vă rotiți așa privirea, îi recunoașteți și îi regăsim de fiecare dată la activitățile bibliotecii. Dar va fi o surpriză mai spre mijlocul evenimentului, să nu dezvăluim de acum tot ceea ce v-am pregătit. Pentru început îl invit pe domnul Claudiu Pipiriceanu să ne spună câteva cuvinte pe care le-a gândit probabil la ceas de seară,
cu sufletul, cu gândul și cu mintea la poezia lui Adrian Păunescu și la trecerea spre poezia Anei Maria Păunescu. Mulțumesc! Bună seara! Pot spune că avem un fel de mini cenacul Flacăra în seara asta aici, pentru că avem instrumente, chitări, avem grupul folk, Flacăra de asemenea este. Deci cenacul e, Flacăra e, putem să spunem că avem chiar un micro sau mini, având în vedere numărul dumneavoastră, mini cenacul Flacăra la Piatra Neamț. Să trec direct la subiect, mi-am notat pentru că voi da câteva citate din critici marcanți, pentru că avem de a face cu un mare poet al nostru, care este probabil poetul cu cea mai mare putere de influență în plan social și politic din ultima sută de ani, cel puțin, din România. O personalitate de anvergură culturală remarcabilă și de un calibru poetic de excepție, de un talent incontestabil. Și acum voi cita din Cartea Cărților de Poezie, dacă nu mă știu, a fost o selecție făcută chiar de Adrian Păunescu însuși. Sau? Aproape toată opera, peste 90% din opera lui, de la debut până în 2003. Ok. Făcută de el, da. Da, pentru a ilustra opiniile critice următoare, voi recita poezia intitulată Prefață, și care, poezie care mi-a plăcut foarte mult, care spune așa: acum că viața mi-a ieșit prin piele și simt că pot în orice timp să mor, m-am internat în versurile mele ca într-un spital de ultim ajutor. Mi-e greu la mine în poezie, soră, dă-mi apă pentru că m-au hăituit și pentru toată boala mea majoră, injecție să-mi faci cu plumb topit. E un pustiu absurd la mine în oase, în două entități mă nasc din nou și mama e geniul artelor frumoase și tata e fanaticul erou. Mă doare trupul și devin ruine, cu mine însumi fără sens mă bat, divorțul lor se mai petrece în mine. Și unde-ți, Doamne, eu adevărat? Că după acest model al despărțirii, tot ce am scris se dezagregă, lent, războaie mondială poarte mirii și interjecții trec pe continent. Și uite, mor și eu la mine în texte, se înalță steagul doliului la porți, urât îmi este și prea greu îmi este când aflu că și doctorii sunt morți. Mă internez la mine în poezie ca într-un spital de bine și noroc și vai, clădirea toată e pustie și nimeni de nimeni nu știe și îmi vine să-mi dau foc și să-i dau foc. Da, după această deschidere emoțională, haideți să adăugăm lucru mecanic și pe partea stângă a creierului, respectiv partea analitică, citând câteva opinii ale despre care v-am prevenit la început, ale unor critici, ale unor personalități culturale de seamă. Nicolae Manolescu spune așa: Păunescu a fost de la început un poet adevărat. Nu e o personalitate peste care să trecem foarte ușor, condamnând-o cu maximum de severitate sau lăudând-o cu maximum de indulgență. Puțini scriitori au asemenea urcușuri și coborâșuri spectaculoase, iar personalitatea lui contradictorie și-a pus pecetea și pe poezie și pe destinul poeziei. O puternică personalitate și un poet important, care lasă un gol în poezia românească atât ca om, cât și ca artist, ca formulă personală de poezie pe care o au destul de puțini în epoca noastră. Eugen Simion, fostul președinte al Academiei Române, crede că poezia lui Adrian Păunescu va trebui recitită întrucât o bună parte din versurile sale a fost scrisă sub presiunea circumstanțelor. Rezultatul acestei reevaluări ar evidenția cu siguranță, și acum citez, puternicul, extraordinarul lui talent de a pune totul în versuri și de a face ceea ce în limbajul mai vechi al criticii se cheamă poezia tribului.
Potrivit acestuia, opera lui Adrian Păunescu este uriașă, fără egal în literatura românească, care va fi cu adevărat valorificată atunci când va fi judecată în mod obiectiv, când ecourile cruntei confruntări din jurul personalității lui se vor estompa. Așa. Adrian Păunescu a debutat editorial în 1965 cu volumul Ultrasentimente, o poezie simpatic inconformistă în genul unui expresionism confuz și viforos, o poezie în fine care vrea să cuprindă totul de la tema genezei universului până la melancoliile prințului Hamlet și la tragedia Ofeliei, Fecioara de Mirare și Azur. Poetul manifesta încă de pe atunci o mare poftă de acumulare a lucrurilor, o agitație și o nerăbdare deloc mascată de a îmbrățișa universul și de a încerca toate aromele și de a trăi toate senzațiile tari. Marin Sorescu în 1972 aprecia după apariția volumului Istoria unei secunde modul în care, citez, îmbină liricul cu polemicul. Poezia sa este o poezie de atitudine, în primul rând, atitudine fățișă, am putea spune pledoarie, și în focul demonstrației zărește și colții și lacrimile. Când Adrian Păunescu își arată colții, e un autor de pradă. Inerția, vechi apucături, îndărătnici și sfătuitori de ocazie, sunt sfâșiați în largi hiperbole, făcuți cu miere și oțet și puși pe munți la uscat în priveliștea lumii. Eugen Negrici spune așa: i se reproșa lui Adrian Păunescu pe la începutul carierei lipsa de frână estetică, imposibilitatea disciplinării materiei poetice, însușirea fanfaronă de forme goale, apocalipsa verbală, răsfățul imagistic, etc., pentru ca imediat aproape toată lumea, direct sau implicit, să-i recomande tânărului foarte talentat mai multă claritate, ordine și, bineînțeles, precizie. S-a întâmplat că Adrian Păunescu nu a devenit, după prescripțiile criticii, mai limpezit, mai ordonat, iar poezia lui a continuat să șocheze ca un țipăr necontrolat, dar viu. Și Adrian Păunescu a reușit să convingă, a învins prin perseverență și prin înfricoșarea pe care o răspândește răsuflarea sa ciclopică. Și critica literară a acceptat copleșită această prezență bubuitoare. Alex Ștefănescu spune, citez: totdeauna l-am considerat pe Adrian Păunescu un mare poet, o enciclopedie a românilor. A avut curajul artistic să renunțe la achizițiile poeziei moderne și să folosească mijloacele poetice tradiționale ca să se adreseze direct unei cât mai mari mulțimi de oameni. Poezia lui a avut un ecou imens și nu va fi uitată prea repede. Împotriva unor opinii larg răspândite, Adrian Păunescu a fost și un mare om, cald și generos. Gabriel Dimisianu, citat: Adrian Păunescu ocupă în literatura română un loc al lui. A fost un poet adevărat, autentic, puternic, mai ales în perioada tinereții. Poeziile lui vor fi citite și peste 10-20 de ani, în special cele scrise în perioada anilor 70-80, care sunt de neocolit. Mai târziu, multe lucruri au evoluat spre jurnalism, dar nu este cazul să vorbim despre asta acum. Adrian Păunescu va rămâne mereu un poet adevărat. Acum mă voi adresa din nou, vedeți că facem o pendulare și o să vedeți de ce, mai spre sfârșit, o pendulare între cei doi lobi ai creierului. Mă voi adresa din nou laturii creative a acestuia, laturii ei imaginative, și voi cita poezia Jurământ de credință, care spune așa: acestei țări de tainică sorginte să-i dați pământul trupului ce sunt, când veți avea nevoie de pământ, să-i dați 2 metri de pământ fierbinte. Las testament să fiu depus sub grâne, nu în mormânt ierarhic și pompos, ci în simplul lut al țării cât mai jos, acolo unde orice așezi rămâne. Dar las și grija mea deopotrivă, că prea se află țara la necaz, că prea plătim străvechi dobânzi noi azi, că prea plutesc valorile în derivă. Aștept să mor și cânt peste furtună, fanatic, monogam și turbulent, cuvintele acestui testament: crești, patrie, iar mie, noapte bună. Acum
După umila mea opinie, poezia lui Adrian Păunescu este o poezie al cărui etimon spiritual îl constituie empatia. Din acest centru inspirațional, prezent de altfel la mulți alți mari poeți, muza lui Adrian Păunescu face din el un mesager al torențialului spontan, multicolor, polivalent și proteic. Aparenta simplitate a lexicului revelează furtuni de semnificații ale căror explozii transformă receptorul poeziei sale într-un vulcan de trăire, un racord vibratil de lavă emotivă. Poate putem spune că și de lamă, dacă unele poezii chiar ne taie sensibilitatea adânc. Prins și surprins, luat pe sus de tornadele poetice păuneștiene, îți devine aproape imposibil să uiți amprenta versurilor care îți trezesc sufletul la viața colorată în estetic. Empaticul radial, despre care vorbeam mai devreme, este vinovat și de senzația că poetul și-ar extrage emoțiile cu care își încarcă din plin versurile din propriul nostru univers interior. Această atingere explozivă, luarea la cunoștință asupra propriilor noastre zone subconștiente, activate de contactul cu poezia lui, are darul de a ne întoarce reflexiv înspre noi înșine, ajutându-ne să ne vedem lăuntric într-o lumină de nuanțe specific păunesciene, ca și cum ne-am vedea prin ochii lui propriile noastre construcții subconștiente, structuri subconștiente. Dar cât oare din acești cromozomi de ADN poetic am putea detecta în volumele toate poeziile pe care nu ți le-am scris și trec acum la fiica domnului Păunescu, Ana Maria, a apărut în 2022 și ai vreme să vorbim din 2023. Aceste ecouri ale fantasticei energii ale tatălui sunt în chip firesc detectabili în poezia Anei Maria Păunescu. Despre care ecouri din poezia tatălui ei, despre care tocmai am vorbit. Exercițiul citirii celor două volume ale Anei Maria Păunescu vă va oferi desigur momente de delectare și revelație pe parcursul cărora veți putea observa dumneavoastră înșivă, după scânteierile, foșnetele, după discretele sau puternicele reacții afective, ce anume a adăugat sensibilitatea poetică a fiicei minereului cu valoare de tezaur poetic al tatălui. Și voi citi trei poezii care pe mine m-au emoționat, mi-au plăcut și rețin neapărat să vi le fac și dumneavoastră cunoscute. Prima se numește Despre mine și spune așa: se spune despre mine că aș fi murit azi noapte, când albul din odaie voia să facă must, că aș fi căzut deodată, chiar după ora 7, din calendarul toamnei, tot mai mereu îngust. Se spune despre mine că aș fi încercat să aflu pe unde te mai afli, la ceas de zbor târziu, ca să-mi dau speranță că mâine vine versul să ține loc de mine când nu o să mai fiu. Se spune despre mine că am șters cu ochii drumul ca să mă așez spre noapte cumva mai comod, scuze, că am măturat din mâneci, poate ca fără nume, să urc cât mai aproape de pivnița din pod. Se spune despre mine că am murit azi noapte. Jurnal de bord. Spune-mi, de ce am eu senzația de fiecare dată că noi ne-am despărțit de mai multe ori decât ne-am regăsit? Spune-mi, de ce eu am sentimentul în diminețile de amorțeală că balanța pe care ne-am suit de bunăvoie în cea mai frumoasă inconștiență posibilă nu stă niciodată în echilibru când vine vorba de revedere și de bun rămas? Spune-mi, de ce am eu senzația și mai ales de ce nu poți tu să mă contrazici că ne-am spus adio de infinit mai multe ori decât ne-am chemat înapoi? Înapoi la locul faptei, înapoi la locul nefaptei, înapoi undeva cât mai aproape. O poveste pe care am vrut să o scutim de orice fel de final.
Spune-mi de ce am eu sentimentul în serile în care întunericul bate grăbit în fereastră, adulmecând golul din jurul meu și încetosând urmele de nisip care au fugit din clepsidre? Că nu e în interesul nostru să facem bilanțul. Așa, scuze. Pentru că ne e teamă să nu cumva să ni se confirme cât de dese au fost plecările, cât de des ne-am făcut cu mâna la semafor, implorând roșul să rămână, să prelungească zâmbetul, să ne adoarmă, de-ar fi fost posibil, până când expiră toate cele care ne țin pe loc destinul. Spune-mi, doar atât, de ce am eu senzația că ne-am despărțit de mai multe ori? Dacă ne-am regăsit, să fie exagerarea vârstei, să fie prăpastia mea de fiecare zi, să fie nefericirea pe care am adoptat-o și de care nu vreau sub niciun chip să mă dezlipesc definitiv, nu mai știu. Tu știi? Noi chiar ne-am despărțit de mai multe ori. Se explică zbuciumul acesta? Jurnalul tău de bord consemnează același lucru? Suntem pe minus, suntem pe plus, spune-mi, te rog. Plouă tare afară și geamul prăfuit prin care încerc să-ți disting chipul pentru încă o regăsire îmi șoptește că n-am dreptate. Îl ascult. Poate că n-am și totuși află de la mine că noi doi ne-am despărțit de mai multe ori decât ne-am regăsit. Pentru că noi doi, tot noi doi, ne-am regăsit de mai multe ori decât ne-am despărțit. Și a treia se numește mai ales atunci. Mai ales atunci să lași întotdeauna o lumină aprinsă în camera dinspre drum. Să nu uiți, te rog, lasă lumina aprinsă chiar și atunci când te mint că te-am uitat. Chiar și atunci când nu-ți mai spun cât mi-e de dor să știu că existi. Chiar și atunci când nu mai simți că ochii mei au amorțit căutându-te. Pardon. Te rog, lasă lumina aprinsă chiar și atunci. Mai ales atunci. Acum o să vă adresez o întrebare. Nu vi se pare că ar fi adevărat că ceea ce tocmai v-am citit a atins acea structură pendulară a fantasmei despre care în logica sensului vorbește Gilles Deleuze? Pe de altă parte, Gaston Bachelard arată că această descătușare imaginativă care se produce în noi la contactul cu poezia adevărată depășește planul strict rațional și logica aristotelică și se hrănește din resursele imaginarului, avându-și zvoarele într-o reverie ce, citez, deschide cadrele raționalismului, asimilând complexitatea și paradoxul. Tot el ne avertizează, însă, că există două soiuri de reverie care trebuie diferențiate discriminativ. O reverie obișnuită, legată de regiunea psihologiei profunzimilor, urmând seducțiile libidoului, ispitirile intimului, adică forța elementară a poeziei izvorând din zona instinctualității primare și, pe de altă parte, o așa zisă reverie anagogică, matematizantă, care caută o iluminare a gândirii de către gândire, care găsește o intuiție subită în regiunile ce se plasează dincolo de gândirea instruită. Am încheiat citatul, am uitat să precizez citatele, cer scuze. În spațiul abstract al matematicii, printr-o elevație în regiunea eterată a supra-raționalității, unde, citez, visează spiritul științific. Am încheiat citatul. Rămâne de chipzuit și nu mai știu cine a spus vorba asta, rămâne de sofisticat asupra puterii acestei poezii de a ne teleporta atenția înspre traseele existențiale semnificative și, din păcate, mult prea puțin umblate de către spiritul de așa zisă turmă contemporan. Mulțumesc! Vă mulțumim și iată că Ana Maria aici alături de noi va încerca să facă trecerea de la poezia lui Adrian Păunescu spre propria poezie, de la omul Adrian Păunescu la fica
poetului Adrian Păunescu și poate și spre Alexandrade și nu l-a cunoscut, îl simte și îl trăiește alături de mama sa în fiecare zi. Doar câteva cuvinte despre Ana Maria Păunescu, născută la 25 decembrie 1990, într-o casă cu poezie și aer de Crăciun, după cum spunea într-un interviu. Iată că ulterior se desparte de poetul Adrian Păunescu și tot așa un strigăt de sirenă de salvare nu știa spre ce va duce. Plecarea poetului Adrian Păunescu a lăsat un gol, dar în același timp a lăsat amprenta prezenței sale în casa, în viața și în opera Anei Maria Păunescu. Absolventa Liceului Cervantes din București, absolventa Facultății de Limbi și Literaturi Străine, Spaniolă, Portugheză, Universității din București, un masterat și o bursă Erasmus în Spania și apoi în Portugalia, au dus-o în inima Europei, dar în același timp sufletul și cuvintele și inima sa era aici, la noi, în România, și pașii săi au fost vegheați de dincolo de cer, de poetul Adrian Păunescu. Dar haideți să o ascultăm mai bine, povestindu-ne despre drumul său în viață, despre poezia poetului Adrian Păunescu, amprenta omului care a prețuit valoarea și țara, care a promovat oamenii de cultură și cultura română dincolo de granițe. Cum îl simțiți astăzi aici și cum v-a ghidat pașii în acest demers jurnalistic, dar și în acest drum al poeziei, al redescoperirii de sine? Înainte de orice, vă mulțumesc pentru că m-ați primit din nou aici la Piatra Neamț și mulțumesc dumneavoastră tuturor pentru că mi-ați făcut așa o surpriză frumoasă să fie arhiplină această frumoasă sală a Bibliotecii Județene. Când am venit, câțiva dintre dumneavoastră au fost și în februarie, îi recunosc, pe ceilalți probabil că îi văd pentru prima oară, așa că s-ar putea să repet ce am spus în februarie. Eu mi-am dorit să ajung la Piatra Neamț atunci când am văzut de nenumărate ori în filmul Cenacului Flacăra acel scurt fragment în care tata făcea versuri la un spectacol al Cenacului de aici, de la Piatra Neamț, și cântă Ștefan Hrușcă următoarele: și ne-o face aici vatră, draga noastră dulce piatră, și te-o ține cu un lanț, draga noastră Piatra Neamț. În februarie... Eu, de când am auzit versurile astea ale tatei, am spus, eu trebuie să ajung la Piatra Neamț. Și în februarie, un simplu telefon aici la bibliotecă, care a găsit-o pe doamna manager, îi mulțumesc încă o dată pentru că m-a primit atunci și pentru că e încăpățânată în această frumoasă deschidere către poezie și iată, mă primește și astăzi. Un simplu apel m-a adus aproape de dumneavoastră. Eu am început să scriu poezie cumva ca să mă păcălesc, mă gândeam eu la momentul respectiv, că viața poate să continue într-un anumit fel și după momentul noiembrie 2010. Sinceră să fiu, viața mea a prins din nou sens atunci când s-a născut Alexandra în 2016. Am trăit vreo 3 vieți până acum. Viața cu tata, viața dintre tata și Alexandra și viața de mamă a ei, care mă face să fiu glumeață și, deși port acest negru zi de zi, să cred în toate culorile vieții. V-am adus și astăzi cărțile mele de poezie, cele 2 volume de până astăzi. Anul viitor, aproape că v-aș promite că vin cu al 3-lea volum. Se pare că ne vom mai vedea anul ăsta odată la Piatra Neamț și chiar povesteam înainte să ieșim aici în fața dumneavoastră că eu nu cred că am mai fost în alt oraș al României, în calitate oficială, de 3 ori într-un an, cum se va întâmpla cu Piatra Neamț. A avut dreptate tata, ne-o face aici vatră, draga noastră dulce piatră. Pe afișul pe care l-ați văzut scrie clar că lansarea care are loc de fapt astăzi este acestui volum, volumul 2 al antologiei Cele mai frumoase poezii de dragoste de Adrian Păunescu. M-am ocupat de ambele volume, și de volumul 1 și de volumul 2. Sunt antologii realizate de Marius Tucă, el a ales
poeziile care se regăsesc în aceste două frumoase cărți de poezie. Sunt niște volume pe care eu cred că ar trebui să le aibă oricine în bibliotecă și mi s-a întâmplat la târgurile de carte la care am fost ca oamenii să mă întrebe ce să ia de la taraba mea numită Librăria Păunescu, o carte a mea sau o carte a tatălui meu. Niciodată n-am să spun altceva. Cred că prima carte care trebuie luată este cartea lui Adrian Păunescu și se poate începe cu astfel de antologii care ne-au mai făcut din treabă alegând din multele volume de versuri pe cele mai frumoase, după gustul unor oameni inspirați și muncitori. Am să vă citesc câteva poezii ale mele. Sincer, nu mai țin minte ce am citit în februarie. Mă bazez pe faptul că nici dumneavoastră nu mai țineți minte și va fi ca o primă întâlnire. Am niște poezii însemnate în care mă regăsesc mai mult astăzi decât ieri. Dacă ar fi să vorbesc eu despre poezia mea, aș spune atât că poezia mea nu minte sub nicio formă și că tot ce am scris aici, într-o mai mare sau mai mică măsură, am și trăit. Tot ce am plâns în aceste cărți, am plâns și de adevăratele, au fost lacrimi care au căzut și lacrimi care m-au făcut, nu știu dacă puternică, dar măcar curajoasă. Iar Alexandra, spuneați că nu l-a cunoscut pe bunicul, dar îl cunoaște prin mine. Să știți că mai mult decât prin mine, îl cunoaște prin dumneavoastră. Îl cunoaște prin oamenii care, iată, la 14 ani, de când tata nu ne-a mai spus nimic, încă îl iubesc pe Adrian Păunescu, încă îl citesc pe Adrian Păunescu, încă mă opresc pe mine pe stradă ca să-mi povestească un gând, o amintire cu tata și ca să-i povestească și ei și să o aduc aproape de niște realități pe care nu mai are cum să le atingă. Și apropo de viața asta noastră de astăzi, am scris poezia Umbre. Să ai nepoți și să nu-i poți cunoaște, să-i cunoști prin fumul morții sumbre, să-i vezi crescând și murmurând poeme și povestind din când în când cu umbre, să ai copii și să-i mai vezi prin poze, mereu zâmbind din colțuri separate, pe ei care cândva țineau coliva și jurau credință, soră, frate, să ai prieteni care te țin minte și care mai aprind o rugăciune, să vezi câte pe lume se întâmplă și cât de multe ai putea tu spune, să fii acolo când ei sunt aici, cu lacrima ce nu mai vrea să-i lege, e un blestem al firii și al nopții pe care, tată, nu-l vom înțelege. Îmi place atât de mult la Piatra Neamț, sunt așa de bucuroasă, nici nu știți cum e să ți intre inima în priză așa și să simți că de la o întâlnire ca asta, de sub o cupolă ca aceasta, se poate repara întreaga lume. Pe strada asta au murit caișii, cu sâmburi încleștați adânc în palme și de atunci miroase a fruct zadarnic. Pe strada asta nimeni nu mai doarme. Nici urșii din monedele străine, nici cărțile ce arvunesc prințese. Pe strada asta au murit caișii, de atunci nici fum pe hornuri nu mai iese. Nici clopote nu mai aduc duminici, luminile de veghe umbre lasă. Pe strada asta au murit caișii și nimeni nu mai intră în vreo casă. Nu-s nici cutii poștale să primească scrisori plecând din zvon spre amintire, e strada unde noaptea mor caișii, ca sâmburii să învețe să respire. Să vă citesc și o poezie în vers alb, dacă o și găsesc, la timp. Oglindiri. Am fost una cu pământul care mi l-a luat de aici. Am fost una cu cerul în care mă vedeam oglindită, mai ales în clipele în care mi-era dor. Am fost una cu realitatea când promiteam celor mai dragi că nu mă voi da bătută. Am fost una cu poezia lui, când citind, înțelegeam cine sunt sau cine ar fi trebuit să fiu. Am fost una cu așteptarea când aveam iluzia unor zile de mâine în care să simt că am loc. Am fost una cu resemnarea când mă înghesuiau citațiile în cutia poștală în care de altfel nu mai venea nimic.
poate doar o factură la energie electrică cu care ne mai permiteam să ne încălzim mâinile. Am fost una cu uitarea când mi-am propus să trec cu ochii și mai ales cu mintea dincolo de pervazul care îmi stătea totdeauna în drumul spre reușită. Am fost una cu bunul de tipar care îmi dădea voie să respir. Eu, an la rând, am respirat doar joia, când luam de la tipografie o flacără cu care aveam curaj să merg oriunde, cu care credeam că pot aprinde marile, felinare și micile idealuri. Am fost una cu copilăria mea, cât am crezut că mai poate fi salvată. Apoi am fost una cu copilăria ei, acelei care și astăzi îmi mai smulge din buchetul de nerăbdări și neliniști câte un zâmbet, cât orizontul în care nu se mai poate avea încredere. Am fost una cu lacrima din care curge și acum sare. Am fost una cu litera de mână care cere dovadă că exist și că mai am ceva de spus, de scris, de arătat. Am fost una cu acordurile de chitară care au știut să consemneze alfabetul. Am fost una cu frigul din casele prin care mi-a fost dat să locuiesc. Am fost una cu firele de soare care mi-au îmblonzit părul. Am fost una cu cei care au suferit pe aproape de mine încercând să le iau din tristețe, din frică, din grijă. Doar cu mine n-am fost una. Mereu împărțit între subiect și predicat, mereu împărțit între copilărie și prezent, mereu împărțit între azi și un eventual mâine, mereu împărțit între silabele care formează cuvântul, mereu așa și așa, mereu nici aici, nici acolo. Om pe jumătate, o jumătate de om care totuși a fost una și cu cerul și cu pământul. S-a făcut dimineață, dincolo. Mulțumesc. Asta îi spun și eu, încerc să o învăț și eu pe Alexandra, marele dar al empatiei. Pentru că am trăit lângă un om care nu e o poveste, nu e spusă de oameni care n-au văzut. Eu am fost acolo și am văzut. Am trăit lângă un om care se uita la știri despre țara lui și plângea. Efectiv, intram în camera tatălui meu și îl întrebam, ce s-a întâmplat, de ce plângi? A pățit cineva ceva dintre ei noștri? Și mi-a spus, nu, dar tu nu vezi ce inundații sunt în Moldova? Și evident, la vârsta Alexandrei, nu înțelegeam cum se poate ca un om să plângă de grijă, de milă, de drag de țara lui. Ușor, ușor am început să înțeleg. Mi-aș da întâlnire cu tine pentru conformitate într-o viață viitoare, unde nu cred să mai existe graniță, amețeală, decepție și neliniști. Mi-aș da întâlnire cu tine dacă mi-ar permite ceasul de pe încheietură într-o viață viitoare, cu speranța că măcar atunci, din cafeaua pe care nu am împărțit-o, se va putea naște poemul ultim, cu care să ne putem mândri pe orice copertă. Mi-aș da întâlnire cu tine într-o viață viitoare, într-un veac viitor, feriți de pandemii și de compromisuri, departe de privirea curioasă a vecinilor de scară, care nu au de ceva vreme cablu și care, prin urmare, țestele novele din orice salut cu minte. Mi-aș da întâlnire cu tine într-o viață viitoare, într-un orășel cu mașini negre parcate de-a stânga și de-a dreapta, cu parcuri fără leagăne dese, cu iluminat stradal slab și cu case mici, cât să le pot strânge într-o palmă. Mi-aș da întâlnire cu tine într-o viață viitoare, într-o îmbrățișare dintr-o viață viitoare, într-o privire dintr-o viață viitoare, într-o secundă dintr-o viață viitoare, într-o lacrimă dintr-o viață viitoare. Dar vai, mi-e teamă că pentru conformitate tu te vei duce într-o viață, iar eu în alta. Vieți viitoare diferite și vom trece razant unul pe lângă celălalt, viață pe lângă viață, așteptând cu minți să ajungem la întâlnire, să rămânem la întâlnire. Și abia la sfârșit, când vom avea dreptul la câte o lacrimă, un copil, care nu e al nostru, va simți o lacrimă pe un umăr, o lacrimă pe celălalt umăr, perfect paralele, dar perfect sinonime, ca și cum ne-am fi întâlnit. Vă mulțumesc pentru răbdare. O să vă mai citesc o poezie despre și pentru părinți, nu înainte ca Alexandra să ne citească și ea o poezie din cartea mea. Îi place din când în când și a doua oară când îi place la Piatra Neamț să citească
versurile mamei. Pentru că eu, fie vorba între noi, o enervez foarte tare când îmi citesc poeziile. I se pare că le citesc atât de diferit, cu o altă voce, nu cu vocea cu care ne ciondănim noi în mașină, în drum spre dumneavoastră. Ai hotărât? Da. Bună seara! Bună seara! Bună seara! Linia inimii. M-am tăiat pe linia inimii cu un cuțit de împrumut. Din greșeală, din întâmplare, din neatenție, era să te găsesc. Încă o dată mulțumesc pentru că ați venit în această seară la întâlnire. Vă mulțumesc pentru primire și mulțumesc pentru tot ceea ce ați spus dumneavoastră despre tata, despre opera lui și despre poeziile mele. Mai sunt părinți de-ai noștri în cimitire, le e pământul așternut și pat, nu-i auzim, n-au dreptul să respire, mormintele de dor li s-au surpat. Și cruci de lemn se amestecă în zidire și foc greoi de candelă sunt ei, mai sunt părinți rămași în cimitire și pașilor mai murmură pe alei. Și când li sete, într-o vară lungă, către fântână se grăbesc pe rând și beau puțină apă să ajungă. Și în pământ uscat se întorc uitând, nici lacrimi nu mai au ca să-i poarte, să-și vadă fiii distanțați și reci, mai sunt părinți uitați în câte o moarte și pașilor mai umblă pe poteci. Abia târziu, când ceasul fără oră ne face semn că este iarnă, iar un gând de sărbătoare îi imploră și suntem toți în amintiri măcar. V-am adus astăzi și câteva exemplare din flacăra lui Adrian Băunescu, numerele de săptămâna trecută și de acum două săptămâni, cu invitația, bineînțeles, să vă alăturați acestei încăpățânări. Mai întâi încăpățânarea tatei, apoi încăpățânarea mea de a ține revista Flacăra vie. Apare în fiecare săptămână, în fiecare vineri. Nu știu câte chioșcuri de presă mai sunt în Piatra Neamț, dar Poșta Română, sigur, încă funcționează, mai mult sau mai puțin și pe aici, așa că vă puteți face abonament la orice oficiu poștal, puteți primi flacăra în fiecare zi de luni, cred că ajunge la dumneavoastră acasă. E ca și cum v-aș trimite eu o scrisoare în fiecare săptămână, pentru că personal mă ocup de flacăra, greșelile sunt ale mele, reușitele sunt ale tuturor. Și în primul rând sunt ale dumneavoastră. Mulțumesc încă o dată și să ne vedem cu bine și să ne bucurăm de această seară împreună. Mulțumim Anei Maria pentru cuvintele atât de calde și o nouă întâlnire va fi de zilele Bibliotecii 21-22 noiembrie, atunci când o să-i facem și noi o surpriză cu câteva imagini de la cena cu flacăra la Piatra Neamț. Surpriza o păstrăm pentru întâlnirea viitoare și pentru că vorbeam tot de o surpriză prin prezența doi oameni de suflet ai comunității noastre, doamna profesoară Cristina Marin și părintele Dumitru Marin, care astăzi sunt din nou alături de noi. Îi invit aici în fața dumneavoastră. Într-o redescoperire din nou a lui Adrian Păunescu. Cu emoții, cu emoții, bună seara! Am să vă fac o mărturisire. Aveam câțiva anișuri, eram în clasa 5, atunci când tata m-a dus la stadion la Bacău și am avut bucuria de a fi față în față cu tatăl dumneavoastră, cu poetul Adrian Păunescu. Am mers la câteva spectacole, dar pentru că timpurile erau tulburi, asta era undeva în 82-83, și atunci n-am putut merge mai mult. Dar vă asigur că mi-am făcut o datorie de onoare din a duce mai departe aceste versuri și ca profesor de română nu este săptămână să nu cântăm ceva la clasă pe versurile lui Adrian Păunescu. Ar fi o nedreptate să spun că toate cântecele sunt dragi, toate poeziile. M-am gândit să încep cu ochii albaștri ai lui Dumnezeu.
pe care îi regăsesc în albastrul ochilor dumneavoastră și ai tatălui și ai fetiței. Acum e un fel de lacrimare și lacrimile picură mereu. De parcă s-a întâmplat ceva ce doare și astăzi plâng în loc de fiecare ochii albaștri ai lui Dumnezeu. Noi stăm în ochii lui și avem de toate și suntem așezați și călător și el cu aceleași lacrimi nestrămate și ele când altfel nu se mai poate cădem și noi din ceruri uneori. Sunt toate într-o ordine firească, se frânge tot ce se cuvine frânt, e mască este loc de mască pe noi, pe toți, din ploapa lui cerească, el uneori ne plânge pe pământ. Acum în munți sunt lacrimi și e ceață și soarele s-a spart ca un de ochi. Vai, Doamne, Tu ne dai această viață și o gustăm cu milă îndrăsneață. Ce bine ne simțim la Tine noi. Din ochii Tăi lumina lumii vine și Tu chiar întunericul descoși și-am vrea să-ți fie totdeauna bine și uneori ne temem pentru Tine să nu de atâția păcătoși. Sunt toate într-o ordine firească, se frânge tot ce se cuvine frânt, e mască unde este loc de mască, pe noi, pe toți, din ploapa lui cerească, el uneori ne plânge pe pământ. Mulțumesc. Cred că e important să spunem că este muzica Adrianei Margalina, o folchistă atât de talentată, care a lăsat în cenaclul Flacăra, în cenaclul Totuși Iubirea, câteva compoziții extraordinare. Aceasta, Durerea femeiască, sunt compozițiile Adrianei Margalina. Și totuși vine toamna, un alt cântec, Tatiana Stepa a compus melodia și Adrian Băunescu versurile. E încă verde iarba pe coline și zilele nu s-au scurtat de tot și cineva cu un sac în spate vine de sus din munți ca de la un complot. Porumbul are încă dinți de lapte, albinele se îngreuiază în zbor, vărate-c plouă în fiecare noapte și grării mai cântă până mor. Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și tu o știi și o îngâni. Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și vai, suntem bătrâni. Cojoacele n-au coborât din poduri, iubirile n-au coborât din vis, se cogutui în foarte multe moduri, ale mușcai încă interzis. În clăi de fân miroase a fân de floare, cerboaicele nu caută mascul, în aburi pivnicerul moare. Mai este până la nuntă timp destul.
Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și tu o simți și o îngâni. Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și vai, suntem bătrâni. Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și tu o simți și o îngâni. Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și vai, suntem bătrâni. Vă mulțumesc! Vă voi mai cânta o altă melodie pe versurile lui Adrian Păunescu pentru un pachet de biscuiți, Tatiana Stepa. Versurile au plecat de la o întâmplare adevărată, undeva, cred că în Bulgaria. A văzut poetul exact această dramă bătrânei. Și vedeți, atât de vizionar a fost încât lucrurile sunt atât de reale și acum. Există încă aceste situații. Nu știu dacă ați aflat cu toții, oameni milostivi și înstăriți, de bătrâna ce-a furat de foame un banal pachet de biscuiți. Ea de-acolo-și cumpăra sărmana ieftin alimentul preferat, până când cu prețurile astea n-a mai avut bani și l-a furat. Totuși când nu știa să mintă și să fure, a trăit în cinste din puțin, și-au văzut-o că e speriată, parcă o mâncea un gând străin. Nici n-au apucat să controleze că s-a și predat ca într-un joc, și înnebunită de durere a căzut și a murit pe loc. Totuși când era ești solo lume, ce cumplit spectacol îți permiți, dacă s-a ajuns să moară oameni pentru un pachet de biscuiți. S-au furat averi de miliarde, țări întregi au fost făcute praf, nici n-ar fi mai potrivită siglă decât o ruină și un jaf. Iar cei ce le-au furat pe toate dau din cap profund dezamăgiți că bătrâna a murit umile pentru un pachet de biscuiți. Totuși cât de reași sol lume, ce cumplit spectacol îți permiți, dacă s-a ajuns să moară oameni pentru un pachet de biscuiți. Totuși cât de reași sol lume, ce cumplit spectacol îți permiți, dacă s-a ajuns să moară oameni pentru un pachet de biscuiți, da, pentru un pachet de biscuiți. Mulțumim, doamne profesoare Cristina Marin, și pentru că
zăream un volum de versuri în mâna părintelui, nu? Era doar o simplă întâmplare într-o descoperire a lui Adrian Păunescu, înseamnă că. Spuneam la început că avem bucuria de a-l avea aici pe domnul profesor Ionut Stoian și grupul Zori. Îi invităm aici alături de noi. Au luat locul întâi anul acesta la Festivalul de Folclor de la Media și iată că astăzi sunt aici la noi, la Biblioteca Județeană. Vă invit aici. Și mai bune și mai rele, bune, rele,
interpretez o melodie pe versurile lui Adrian Păunescu, muzica Dan Vană, care se titulează Ion, țăran român. Ion era țăran român, dar ca și ceilalți țărani, tot lucrând pe munți la fân, Ion a și uitat de ani. Ion e un bătrân țăran român. Moartea a venit în sat, moartea a venit să-l ia, însă Ion era plecat prin Carpați pe undeva. Moartea a venit degeaba în sat. Moartea a urcat spre el, unde Ion la fân cosea, unde ierburi fel de fel luminau lucrarea sa. Moartea a urcat tiptil spre el. Ce faci, Ioane, l-a întrebat? Uite ce să fac, cosesc. Iar spre seară merg în sat, merg în satul părintesc. Ce faci, Ioane, moartea l-a întrebat? Dumneata, de unde vii? S-a întors Ion spre moartea lui. Am de luat câțiva copii și un bătrân încerc să-l sui. Doamne, dumneata, de unde vii? Ion s-a întors spre univers, ca înțeles că e el bătrân. Cu un prosop curat s-a șters și s-a întins pe un stoc de fân. Ion s-a întors zâmbind spre univers. Doamne, n-am avut habar să mă rad, să mă îmbăiesc. N-am livretul militar, n-am nici actul de botez. Doamne, cam să mor, n-aveam habar. Eu de-aici am niște oi, ți-le las dacă mă iei. Vezi că munții sunt cam goi, să adun iarbă pentru miei. Doamne, eu pe aici am niște oi. Am și un fluieraș de lemn și ți-l las de rouă plin. Eu l-am pus pe prispă semn că m-am dus și nu mai vin. Vezi că am și un fluieraș de lemn. Ia-mă moarte-o cum o-i lua și mă duc de unde vii. Dar te rog și eu ceva, ia bătrân, nu lua copii. Ia-mă moarte, ia-mă cum o-i lua. Dar Ion vorba o lungea, nu că s-ar fi speriat. Moartea el o amâna ca să crească prunci în sat. Pentru ei Ion vorba o lungea. Moartea el o amâna ca să crească prunci în sat. Pentru ei Ion vorba o lungea. Acum vreo lună am început un proiect, am început să-l filmăm pentru a putea face un videoclip pentru o melodie compusă cu două zile înainte de a mă întâlni cu Ana și care i-am și cântat-o, o melodie pe versurile lui Adrian Păunescu, muzica mea aparține, melodia se numește Făt frumos, din poezia Făt frumos, scrisă de Adrian Păunescu, după celebrul Basp al lui Mihai Eminescu. Și acum, 3 săptămâni, lună, am reușit și am terminat videoclipul. El o să se lanseze, noi am
Noi am sperat cumva să fie cât mai aproape și așa o să fie. Aproape de întâlnirea noastră cu Ana Maria Păunescu și aproape imediat urmează și să lansăm melodia în Piatra Neamț, da? O melodie frumoasă. Muzica mai aparține pe versurile lui Adrian Păunescu, unde toți copilașii ăștia minunați cântă cu mine. O să vă cânt doar o bucățică din ea, ca să vă trezesc interesul, nici n-am voie să cânt mai mult, că așa e contractual, da? Și așa e de bun simț, să vă facem curioși, să ne căutați și după, corect? Melodia se numește Făt frumos. Și o bucățică o să vă cânt din ea, ca de rămas bun pentru voi, oameni minunați care ne-ați aplaudat și vă mulțumesc din suflet și în numele copiilor și ei vă mulțumesc. Fiecare în parte. Pentru Ileana Cosânzeană. Și pentru Ileana Cosânzeană, bineînțeles. Mulțumesc copiilor, mulțumesc pentru invitație, doamna Maria Păunescu, vă salut și pe soțul dumneavoastră, că mi-e și de el dor. Și știu că dragii mei copilași s-au împrietenit tare mult cu petița. Alexandra chiar mi-a spus că când pleacă pot să mă duc după ei să mai stau puțin de vorbă. Asta vreau să spun, să vină să stea cu ei, că nu poți dormi, sincer. Vă mulțumesc, să știți că din punctul meu de vedere, așa trebuie să arate copiii de astăzi și așa trebuie să arate o bibliotecă în ziua de astăzi. Felicitări pentru că deschideți biblioteca atât de frumos adevăratelor valori. Vă mulțumesc pentru că ați venit. Mulțumesc și felicitări și anul viitor. Anul viitor, dacă va fi să fie și dacă voi mai face Festivalul Internațional Adrian Păunescu, dacă voi avea forță, trebuie să vă găsiți de pe acum microbuzul cu care să veniți, să veniți la Craiova să concurați la Concursul Național de Muzică Folk, pentru că sunt sigură că veți aduce în draga noastră dulce piatră multe, multe premii. Felicitări! Mulțumim domnului profesor Ionuț Stoian, mulțumim copiilor care astăzi ne-au bucurat cu versurile lui Adrian Păunescu, mulțumim dumneavoastră, mulțumim doamnei profesoare Cristina Marin, mulțumim părintelui că din nou aici cu sufletul, cu gândul este alături de noi și mulțumim Anei Maria Păunescu,
pentru această întâlnire cu Adrian Păunescu, cu poezia lui Adrian Păunescu și cu poezia domniei sale. Mulțumim Claudiu Pipirigianu pentru incursiunea în critica literară și în opera lui Adrian Păunescu. Mulțumim dumneavoastră, cei care ne-ați bucurat cu prezența de a fi aici alături de noi, și vă așteptăm și de zilele bibliotecii 21-22 noiembrie la o nouă întâlnire cu oamenii de cultură din comunitatea noastră, cu cei din România și de peste hotare, și la o nouă întâlnire cu Ana Maria Păunescu și cu Adrian Păunescu, așa cum a fost imortalizat în diverse medii digitale atunci când a fost la Piatra Neamț. Vă mulțumesc, vă doresc o seară frumoasă și pentru... cei care doresc să cunoască mai bine poezia Ana Maria Păunescu și a părintelui său, Adrian Păunescu, vă stă la dispoziție cu câteva volume. Vă mulțumesc, o seară frumoasă și toate cele bune. Vă mulțumesc!